De multe ori am trecut peste acest pasaj, pentru că eu merg cu studiul Bibliei de la Geneza la Apocalipsă și am trecut de multe ori. Și ultimii ani, stăteam și cugetam la acest capitol, atunci când Petru și Ioan mergeau la rugăciune. Deci era timpul din cursul săptămânii. Și interesant, zice aici, că Petru și Ioan mergeam împreună. Eu nu vreau să vorbesc despre această comunitate, pentru că vă spun foarte sincer, deși eu fac parte din Biserica Adventistă, dar pentru că aici se propovăduiește Cuvântul lui Dumnezeu și este în ziua lui cea sfântă, oarecum, chiar am spus data trecută când am mai fost aici, la frații de la Biserica Adventistă Mare, zic, frații noștri, nu distanța mă deranjează, că este mai aproape decât mine, ci este mai multă spiritualitate și sper să fie cu adevărat în viețile noastre, să nu fie doar formal. Amin. Amin. Și chiar am povestit, Domnul se propovedește, noi nu venim să, oarecum să nu fiu înțeles greșit, să dăm o cinste, sau să, nu știu cum să mă explic puțin așa, ziua de sabat. Deși ziua de sabat este o zi sfântă, este o zi sfântă, să o sfințim, zice Dumnezeu. Și zic, acolo se vorbește mult mai profund despre ziua lui Dumnezeu decât în biserica care noi zicem că îi purtăm numele. Nu adventiștii. Ei au fost biserica care și este care ține cele 10 porunci în doctrina bisericii. Zic la frații, pentru că stau de sâmbătă, este o spiritualitate mult mai mare și eu merg acolo unde se predică cuvântul, stă scris. Și aia vreau să spun că aici ni se relatează că Petru și Ioan mergeam împreună. Am observat la bisericele noastre neoprotestante că în multe cazuri mai rar găsești frați, sau mai ales dincolo în Occident, unde frații merg împreună la biserică. De obicei, unii merg pe o parte, alții merg pe o parte. Și nu este bine lucrul acesta. Noi trebuie să învățăm că noi trebuie să mergem împreună, amin, oriunde mergem, pentru că aici îi se relatează că la o poartă a templului era pus un oroc ca să ceară. Dacă vrem să analizăm puțin viața noastră de zi cu zi, vedem că suntem constrânși de fiecare dată să dăm ceva. Adică, ni se cere de la viață. Și vom vedea că niciodată nu vom da decât ceea ce avem. Nu poți să dai, dacă îți cere cineva, un frate, ceva, dacă nu ai. Așa și aici. Petru i-a spus, Dom'le, ce-mi ceri tu? Acest oroc n-a așteptat de la Petru cuvinte. Sau poate că n-a așteptat nici să se facă sănătos. Nu știm lucrul acesta. Bani. El aștepta, bineînțeles, bani. Da. Dar pentru ce a dat? Ce a avut? Mult mai mult. Și ce a avut? L-a avut pe Iisus. Iisus. Și a dat pe Iisus, zice, argint și aur nu am, dar ce am îți dau. În numele lui Iisus. Scoală-te și umblă. Bravo, Domnule. Deci, vedem și criteriul nostru de vorbire. Aici, în biserică, aproape toți vorbim frumos și este bine, dar cu tristețe mi-o spun în primul mie și când suntem afară sau în zilele săptămânii, de foarte multe ori, mi-e rușine că port numele de așteptător al revenirii Domnului Iisus Hristos. Și atunci ce facem? Dăm ce avem. Mergem la piață sau vorbim cu frate. Vorbim de multe ori, suntem mai lumești decât cei din lume. Și trebuie să cugetăm, fraților, da, să ne schimbăm felul nostru de a fi. Vorbire, felul nostru de a fi, de gândire. Așa. Pentru că revenirea Domnului nostru Iisus Hristos este mai aproape ca niciodată. Semnele prevestesc revenirea Domnului Iisus Hristos. Toate aceste evenimente se întâmplă. Domnul Iisus știe, în Matei, cel mai în 24, despre revenirea Domnului Iisus Hristos,
aceste evenimente mărturisesc vizibil că revenirea Domnului Iisus este aproape. Vreau să spun despre ceea ce se întâmplă, pentru că vedem cu toții neînțelegerile care sunt între popoare, între țări, neînțelegerile care sunt între creștini, neînțelegerile în familie. E ceva, e ceva, cum spunem noi, strigător la cer. Fraților, vreau să, să puțin, cum v-am spus, însă și plin de emoții, pentru că am făcut data așa pe neașteptate. Vă rog din suflet ca prezența noastră aici să nu fie degeaba. Noi trebuie să ne rugăm, cum a spus și fratele, pentru biserica aceasta, pentru comuna aceasta, pentru conducătorii țării acesteia, pentru că Domnul Iisus spune că rugați-vă pentru conducătorii țării respective, pentru că de fericirea, de ei depinde bunăstarea voastră, ca să avem libertate, ca să ne putem ruga în liniște și în pace și doresc ca Bunul Dumnezeu să ne dea la fiecare putere, să ne dea înțelepciune, dragoste, dacă nu ne hrănim zilnic din Cuvântul lui Dumnezeu, avem slabe șanse de a putea rezista în vremurile care vor veni, spune Dumnezeu, că vor veni vremuri în așa fel încât nu au mai fost niciodată vremurile de strâmturare, vremurile lui Iacov. Nu? Așa că noi trebuie să stăm tari în credință și ca Bunul Dumnezeu să ne ajute să rezistăm, pentru că fiecare trebuie să trecem printr-un cuptor de foc, să fim curățiți și Domnul Dumnezeu să ne dea putere, înțelepciune, să ne ajute să sfințim această zi sfântă, așa cum Domnul Dumnezeu dorește, pentru că e ziua Lui, nu e a noastră. Nu? Și Domnul să vă binecuvinteze cu înțelepciune, cu apă la Domnul și cu Duhul Sfânt. Amin.